Salutare! Astăzi m-am gândit să vă prezint suportul meu pentru ghergheful de goblen. Este un suport care pe mine mă ajută foarte mult când cos goblen, deoarece îmi susține pânza de goblen dreaptă. Pot să cos cu ambele mâini, am libertate de mișcare și am acces foarte ușor la spatele goblenului. Acest suport este un suport din lemn. Eu l-am achiziționat acum câțiva ani de zile, 3-4 ani de zile cu aproximație, de la firma Manufactura Pihor. L-am descoperit întâmplător pe Facebook, era prezentat de doamne care îl foloseau deja, l-au achiziționat la momentul respectiv și am căutat, bineînțeles, informații mai multe despre acest suport, dar mai erau și altele. Iar atunci când m-am decis să-l achiziționez, am considerat că este cea mai potrivită variantă pentru mine. Este un suport destul de înalt, nu știu să vă zic cu aproximație așa dimensiunile, nu mai rețin cât scriu pe internet, dar piciorul, de exemplu, are vreo 35-34 așa de centimetri în lungime. Lățime ar avea vreo 10 centimetri. Acest picioruș, eu, de exemplu, îl pun sub piciorul meu, pentru că cel mai des când cos, eu cos stând pe canapea sau în pat. Mi este mult mai comod așa, dar acest suport se poate folosi și chiar și pe scaun sau pur și simplu pe masă. Îl așezăm pe masă și el va susține goblenul. Putem să lucrăm oriunde, asta contează. Și în mașină, dacă vreau să cos, eu mi-l pun sub picior și am suficient spațiu să lucrez cu el. Este un suport care se reglează. Pot, de exemplu, să strâng acest puișor și în felul acesta eu pot să-l dau cât de jos vreau sau să-l urc cât de mult doresc. Pentru că în felul acesta eu pot să-mi reglez în funcție de înălțimea mea, de spațiul în care lucrez, de dimensiunea goblenului, dacă e mai mare, mai mic, de dimensiunea gherghefului. Putem să reglăm. Acest lucru mi-a plăcut foarte mult pentru că mi oferă posibilitatea de a adapta nevoilor mele. Este un tip de suport care îmi permite să pun mai multe tipuri de gherghef. Pot să atașez acest tip de gherghef dreptunghiular, cum am. Acesta, de exemplu, ca dimensiune este de 25 pe 30 de centimetri. Mai am unul de 45, mi se pare, și pe 60, deci este unul destul de mare și pe acela pot să-l folosesc. Dar nu mai mult de atât, deci nu va suporta o greutate foarte mare, are o limită de dimensiunea gherghefului. Dar dacă nu vreau să folosesc tipul acesta de gherghef, să spunem, pot să folosesc și un gherghef fix. Aceasta este o ramă gherghef cu un model fix, adică nu se poate regla, spre deosebire de acesta care se poate regla, pentru că avem niște rotițe și putem să reglăm ghergheful. Pot să le strâng, de exemplu, aceste bare, să le fac mai mici, mai am o posibilitate de a le apropia. Dar în același timp, dacă eu am o pânză prinsă de acest gherghef, eu pot să rulez ghergheful și în felul acesta îmi strâng pânza în funcție de ce dimensiune are pânza mea. De aceea se numește reglabil. Aceasta este una fixă. Și
mai am o posibilitate să folosesc tipul acesta de gherghef rotund. Deci acest suport ne permite să folosim gherghefuri diferite, mai multe tipuri de gherghef, iar ăsta pentru mine a fost un lucru extraordinar pentru că eu folosesc mai multe tipuri de gherghef. Poate am 2-3 proiecte pe care le cos în același timp, că de exemplu acesta îmi permite să pun un goblen de dimensiuni mai mici și pot foarte ușor să-l scot din suport și să-l iau cu mine oriunde doresc, pentru că îmi permite la fel și acesta. Dar, ca să putem să prindem aceste tipuri de gherghef, avem nevoie de un capăt care este gândit special, așa ca niște fălci, să ne ajute pe noi să prindem acest tip de gherghef. Hopa, hopa. Să zicem că acesta îl folosesc pe acesta rotund sau pe acesta fix. La fel, prin șurubelele în așa fel încât eu să pot să folosesc acest tip de suport. Am o cheiță aici care mă ajută pe mine să prind șurubelele acestea. Felul acesta, suportul meu de goblen va rămâne fixat aici. Am prins bine. Și apoi îl voi prinde aici în suport. Pentru a-l prinde în suport, am un șurub. Cu această cheiță putem noi să strângem suficient de mult acest șurub încât să rămână aici fix. Și ca să-mi rămână și brațul suportului fix, strâng și de aici, în funcție de cum îl reglez eu. Dacă vreau să rămână fix, dacă totuși vreau să-l rotesc, pentru că eu am nevoie ca pe spate să mai închei câteodată, să fac niște salturi, sărituri, să pot să trec ața. Deci, repet, se poate folosi și fix, dar și mobil. Avem un plus, acest căpăcel pe care putem să-l punem sau nu. Este obligatoriu. Trebuie ținut bine, doamne, ca să nu cade. Strâng la fel ca minte.
bine pe aici. Dar mie îmi permite acum să rotesc. Deci eu pot să rotesc suportul meu. Să zicem, eu cos și vreau să întorc lucrul că am ceva de făcut pe spate. Și pot mult mai ușor să-l rotesc. Acum de greutate mi se lasă brațul acesta. Vreau să-l strâng puțin ca să îmi dea voie să lucrez. De aceea trebuie adaptat și în funcție de greutatea lucrurilor. Brațul acesta, de exemplu, capătul este mult mai greu. Deci are o greutate în plus și de aceea eu trebuie să-l adaptez în funcție de noua lui greutate. Și fac niște reglaje aici. Și pentru a face treaba aceasta, mut șurubul aici cu o nodă mai sus. Pentru a putea fixa mai bine și a avea mai bine control asupra greutății. Dacă vreau să fie mai sus, îl ridic mai sus în funcție de cum vreau eu să fie de înalt. Și ca să încep să lucrez, de exemplu, dacă mi se pare prea ridicat, cobor. Și în felul acesta, bineînțeles că dacă eu mi-l pun sub picior, va fi puțin mai jos și va fi altă înălțime. Îl adaptez atunci altfel. Acum, de exemplu, pe masă este ceva mai înalt. Îmi reglez, de exemplu, ca poziție, dacă mi se pare că se mai deplasează, mai strâng aici, vedeți? Și el acum rămâne fix. Acum pe masă nu prea are foarte multă stabilitate, pentru că acest capăt este din lemn și este destul de greu. Dacă lucrez pe masă, de exemplu, și vreau să aibă mai multă stabilitate, pun greutate. Mă folosesc de niște greutăți de croitorie, să zicem. Dacă mai am și pânza, clar că se schimbă greutatea și cumva pot să adaug. Mai am încă două, pot să le pun în funcție de ce nevoie am ca să stea. Dar vă repet, eu nu folosesc pe masă pentru că nu cos decât stând pe canapea sau în pat. Îmi este mult mai comod așa, ca să nu stau cu picioarele alternate să mi se umfle și prefer să stau la poziție verticală, în pat, cos la televizor, n-am nicio problemă. Am nevoie să rotesc, mai dau drumul de fluturașul acesta ca să-mi permită să rotesc. Îl rotesc în ce direcție vreau. Întotdeauna e bine să fie puțin eliberat, ca că nu ne permite să-l desfacem. De asta și căpăcelul acesta e sensibil, trebuie dat cu ușurință, pentru că eu, de exemplu, l-am crăpat puțin, l-am forțat și fiind lemn s-a crăpat, s-a fisurat, dar nu s-a rupt, nu s-a văzut încă îl pot folosi, dar ca idee să știți că totuși trebuie multă grijă, pentru că aceste componente fiind din lemn se mai pot deteriora. Dar după cum vedeți, stă foarte bine suportul aici. Este extrem de util. Vedeți, are stabilitate. Pot să-l folosesc și așa, nu mă deranjează. Doar că mi este mult mai greu, având în vedere că eu cos sunt dreptace, mi-e mai greu să cos așa. Și prefer să-l țin pe partea stângă. Acum trebuie prins puțin șurubelul ăsta, că nu mai stă, de exemplu. Aici, asta e când e folosit acest capăt, are o greutate mai mare. Și tot timpul trebuie prins strâns șurubelul ca să stea. Eu simt tot timpul de cheiță. Bineînțeles că nu o să întoarcem lucrul tot timpul, de asta zic că îl adaptăm în funcție de nevoile noastre. Vreau să schimb capătul, îl schimb cu altceva.
la fel va sta foarte bine și eu mi-l adaptez în funcție de nevoi, de ce am de cusut, rotesc, am nevoie să lucrez pe față, pe spate, de lucruri, reglez de aici. Ca să pot să prind ghergheful acesta, trebuie să desfac acest capăt. Îl dau jos. Dar păstrez căpăcelul, iau șurubul. La fel de suport, prind aici în ultimul în capătul cel mai înalt. Aici durează cel mai mult, dar v-am zis, la ghergheful lui original în ideea că este cel venit de la manufactura Before, se potrivește acest șurubel și intră mult ușor, de până de mult efort. Și am fixat și acest gherghef. La fel, îl pun la înălțimea pe care o doresc, îl reglez și pot foarte ușor să-l rotesc, pentru că atunci când lucrez să pot să întorc lucru de multe ori. Așa. Bun. Sunt și lucruri bune și foarte bune, dar sunt și lucruri mai puțin bune și mai puțin plăcute și o să vi le expun așa cum le-am descoperit și eu în ordinea aceasta. Bineînțeles că încă de la început mi-am dat seama cât de util este acest suport și cât de mult mă ajută. Enorm de mult mă ajută. Îmi este extrem de util. Faptul că pot să-mi reglez pe înălțimi, pe lățimi, pot să am diferite dimensiuni de gherghef și tipuri, fix, mobil, din acesta reglabil. Faptul că pot să-mi adaptez la înălțime, asta îmi place foarte mult pentru că nu sunt nevoită să stau cu capul în jos, pot să-mi ridic undeva la nivelul ochilor și în felul acesta nu-mi solicit foarte mult coloana. Chiar dacă stau în pat și uneori am momente când mai obosesc dacă nu schimb poziția sau nu mă mișc, mai obosesc. Gata. Vreau să dau mai jos și de aia. L-am dat mai jos ca să fie mai ușor de folosit. Așa. Deci acestea au fost plusurile, lucrurile foarte bune. Ne ajută mult să, v-am zis, să putem să folosim diferite tipuri de gherghef, iar acesta este un lucru bun. Ce mi-a mai plăcut, faptul că pot să stau în pat, cu picioarele drepte sau pe o canapea și să-mi pun sub picior acest suport, acest picioruș al suportului de goblen și stă foarte bine, nu-mi alunecă, este foarte bine că pot să cos așa. Mi se pare mult mai odihnitor decât dacă aș sta pe scaun. Personal nu cos pe scaun, nu-l pun pe masă,
deși vedeți că stă foarte bine și pe masă. Faptul că nu are acest capăt, cred că se observă că acum are mai multă stabilitate pe masă. Deci la acest tip de gherghef are mai multă stabilitate, nu mai am nevoie de greutăți ca să stea. Stă foarte bine. Acest capăt este foarte greu, vă repet. Are aceste părți de îmbinare foarte grele. Nu exagerat, că acum eu vorbesc foarte grele în ideea că îmi trage suportul și uneori se mai dezechilibrează, nu ține foarte bine suportul, pentru că sunt momente când, dacă tot îl întorc și îl folosesc, se slăbește șurubelul și eu tot timpul trebuie să stau să-l regle, să închid aceste... Deci trebuie să stau cu cheia aceasta în permanență după mine, pe lângă mine. Și asta nu-mi place, vă zic sincer. Ce nu mi-a mai plăcut la acest suport, încă de când a venit, dacă se observă, avem acest șurub în mijloc și nu intră foarte mult suportul. La acesta e în regulă, pentru că e rotund, nu are nevoie de foarte mult spațiu. Dar cum este acesta, de exemplu, îl prinde, intră, dar vă zic că sunt momente când se slăbește și nu ține foarte bine. Și au fost momente când m-am trezit că mi-a ieșit din suport ghergheful. Deci trebuia să fie cumva acest șurubel creat altfel. Nu știu, e părerea mea personală, vă zic sincer ce mi-a plăcut mie și ce am observat în timpul lucrului. Dar sunt lucruri minore, vă repet. Ceea ce are ca plus și lucruri bune și avantajele sunt mult mai mari decât dezavantajele. Iarăși un dezavantaj ar fi faptul că aceste componente sunt din lemn și sunt mult mai sensibile. Mie, v-am zis, căpăcelul acesta de îmbinare, acest căpăcel care am observat că avea niște mici fisuri încă de când l-am primit și, bineînțeles, la câteva utilizări, de câteva ori când am rotit, acele fisuri s-au mărit, s-au făcut mult mai mari. Iar acest lucru nu mi-a plăcut, n-am avut nici cum să-l schimb, dar deși au fost fisurile acelea, nu s-a rupt. Ăsta a fost un lucru minunat, că nu s-a rupt. Acesta este suportul meu pentru ghergheful de goblen. Bineînțeles că găsiți pe piață multe variante, sunt și multe firme care le comercializează. Dacă aveți posibilitatea să vă comandați din afara țării, este și mai bine că acolo găsiți o varietate mult mai mare de suporturi. Sunt unele suporturi, acesta este cu un picior, dar sunt suporturi care au două picioruri și pe lateral și chiar în anumite momente, dacă aveți un gherghef mai mare, acela, de exemplu, ar fi util, pentru că și eu am un gherghef mai mare și în anumite momente se lasă, se înclină și mi este foarte greu să cos așa cu el, dar acesta e mai micuț, este, de-aia zic, potrivit perfect pentru acest suport. Vă adaptați și în funcție de dimensiunea lucrului vostru și de nevoi. Dacă e pânza sau un goblen mai mare, nu e foarte rău că poate fi rulat pe aceste bare de la gherghef. Sper că v-a fost util. Sper să puteți să vă achiziționați un asemenea suport, pentru că vă ajută să lucrați mult mai rapid. Aveți o stabilitate mai mare a lucrului. Pânza stă întinsă pe gherghef, deci nu se va deforma foarte tare, presiunea va fi mult mai mică. Îl aveți acolo, puteți să lăsați lucrul deoparte și când vă reapucați aveți deja suportul pregătit, decât să începeți să coaseți. Cusutul cu ambele mâini vă ușurează munca și, bineînțeles, vă scurtează timpul de coasere. Deci sunt foarte multe avantaje. Vă recomand acest suport.
Eu l-am cumpărat pentru mine, v-am zis, firma este recunoscută, au și alte produse, bineînțeles, sunt standuri pe care le puteți folosi, de exemplu, pentru podea. Sunt mult mai mari, la fel se rotesc, deci găsiți o varietate mare de produse și nu numai, sunt și alte site-uri care comercializează și alte firme. Vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare. Numai bine!